Ok, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de tutoriale. Mai exact, astăzi o să fac un tutorial cum să spui skin-uri pe arme, knife, mai exact cuțit. Deci da, cum să spui skin-uri pe arme. Bun, băi prieteni, deschidem un browser. Eu folosesc Google Chrome și nu știu, mi se pare cel mai bun, adică na, totuși, frate, nu știu, așa mi se pare mie mai bun. Așa, și ne-a intrat aici. Aici o să scriem stați puțin că să dau asta, bun. Aici o să scriem așa. De exemplu, pe M4 A1 skins CS 1.6. Așa, și o să ne pară așa ceva de genul și dați aici M4A1 Counter-Strike 1.6 skins Game Banana. Bun, și așteptăm să ne intre. Da, și ăsta e site-ul. Băi prieteni, asta este M4-ul care folosesc eu. Bun, și deci ăsta este ăla care îl folosesc eu. Și voi o să apăsați aici, adică dați în jos, în jos, în jos și vă alegeți voi, sunt sute de modeluri. Și dați aici, de exemplu, ăsta, primul model, M4A1 Asimov, un original model. Și ne-a apărut așa ceva de genul. Și dați în jos, și dați în jos, dați până ajungeți aici. Și dați manual download. Eu nu o să-i mai dau pentru că deja îl am. Ce faceți acum? Stați un pic să ies de pe browser. Așa. Vă duceți unde s-a downloadat. De exemplu, la mine în computer, în downloads. Și aici vedeți că aveți. O să vă apară ceva de genul V underline de exemplu AK-47. Am și M4A1 pe aici, nu știu pe unde e. Așa, deci AK-47, bun, așa o să vă apară și M4A1, dar cred că nu-l mai am eu. Bun, ba da, aici, uitați, Asimov M4A1. Bun, o să vă apară ceva de genul V underline AK-47. Bun, și acum apăsați pe el și o să vă apară V underline AK-47 MDL. Îl luați și îl copiați pe desktop. Așa este cel mai indicat. Bun, după ce l-ați luat pe desktop, mergem fai frumos unde aveți voi descărcat ăsta Counter-Strike-ul. De exemplu, eu l-am în C, în Program Files x86 și în Counter-Strike. Bun, unde vă duceți voi acum? Vă duceți aici la K-Strike, al doilea, la Models. Și aici aveți, uitați, de exemplu, căutați până dați de V underline AK-47. Stați așa un pic să-l găsesc. M4A1 AK-47 este primul. Apăsați click dreapta pe el, dați delete. Uitați, o să dau și eu. Și după dați, îl copiați aici. Și dați, la mine mi-apare așa continue. Dați continue, se încarcă, așteptăm să se încarce. Și acum o să aveți skin pe AK-47. Și așa faceți și pe celelalte, knife și așa mai departe. Bun. Acum haideți să și testăm. Bun, am revenit. Bun, stați așa să intrăm în Counter-Strike. Bun. Ăsta este serverul care fac eu tutoriale. Trebuie bani, frate, ca să vă arăt. Stați un pic, că o să intrăm pe un server random. Ia să vedem ăsta. Da. Așteptăm puțin să se încarce. Mă scuzați că am puțin lag, dar am deschise toate alea, Skype-ul, browserul, CS-ul, sunt o grămadă deschise. Sper să se încarce mai repede.
De obicei aici se încarcă greu. Bun, haide să vedem și noi. Hai că văd că se încarcă. Hai. Bun. Așa, hai să vedem. Deci, o să dăm până... Uitați, deci se vede AK-47. Deci stați puțin să dau la altul. Ăsta este cuțitul și ăsta este AK-47. Deci, vedeți că s-a schimbat per total. Este diferit. Deci, da, așa faceți la toate armele. Nu contează dacă sunteți în joc sau nu sunteți în joc. Da, băi, prieteni, cam ăsta a fost și videoclipul. Până data viitoare, nu uitați să apăsați acel mic butonaj de like, care îl găsiți mai jos, și cel de subscribe. Până data viitoare, baftă!